Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un concurs ciudat 2. Și după cum vedeți, am început deja, băieți au început în forță, le-am dat startul, de abia am început 40 de minute pentru primii 4 concurenți și după vor avea vreo o oră ceilalți doi pe care voi o să-i alegeți cine câștigă. Eu am să aleg dintre acești 4 concurenți, am să aleg doar 2, cei care vor intra în finală și voi o să alegeți la sfârșit. Așa, și ca să vă prezint concurenții, avem aici Element în pătratul roz, avem Diamond Boy, care nu-i Diamond Boy aici, deci am greșit frumos. Aici este Oni și în partea cealaltă este Diamond Boy în pătratul albastru și Zender în pătratul portocaliu. Bun, deci hai să scriem aici cine era. Diamond Boy. Diamond Boy, frumos aici. Și vă arăt imediat ce construiesc băieții aici. Și aici avem Oni, nu? Dacă nu mă înșel, e Oni. Perfect. Îi avem pe toți aici, frumos. În primul rând vreau să-i mulțumesc lui YouStrength, care ne ține serverul. Hai să punem Game Mode 3, să ne plimbăm pe aici. Care ne ține serverul și au făcut toată această chestie să fie posibilă. După cum am zis, stilul va fi medieval. Oamenii o să aibă 40 de minute. Eu am uitat să pornesc timerul, să nu le ziceți chestia asta, da? Deci să zicem că o trecut cam 5 minute, da? Element zicea ceva că nu vrea să construiască o casă, o să construiască ceva medieval, dar nu știu ce, o să vedem, o să sperăm că o să ne surprindă. După cum, nu știu dacă am zis, dar am să vă zic acum, pătratul este de 30 pe 30, iar pentru cei din final o să fie de 40 pe 40, cred, sau depinde, am să vorbesc eu cu ei mai exact. Și am să-i filmez pe fiecare în parte, să vedem ce construiesc fiecare. Și da, încă o dată zic că nu uitați să votați la sfârșit pe cei doi care este preferatul vostru. După cum vedem, acest Minecraft for the win, Zender, dacă nu mă înșel, ups, Zender, da? Da, Zender văd că dorește să facă un fel de turn, dacă nu mă înșel, sau o mică casă? Asta ar putea să fie o mică casă pentru pitici, că eu nu încap aici. Dar cred că o să fie un turn, ceva. Asta îmi inspiră mie, acum nu știu. Ia să vedem ce face Diamond Boy, dacă nu mă înșel. Diamond Boy, da, încă încerc să-i învăț aici. Face o casă simplă, aparent. Nu știu dacă cum o să iasă asta medievală, dar vedem pe parcurs, poate se schimbă. Adică, după cum am zis, acoperișul contează foarte mult pentru o casă medievală. Aici, după cum vedem, începe o casă medievală destul de calmă, să zicem. Oricum, de-abia au trecut vreo 10 minute, deci mai au destul timp să construiască. Aici vedem un domn, domnul Element, nene Element, cum nu-i place să-i se spună, dar mă rog. Aparent vrea să facă un mini castel, ceea ce e o chestie foarte bună pentru stilul medieval și chiar mă bucur că se întâmplă asta. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this new crazy mother. Oameni buni, că această casă deja îmi place destul de mult, e o casă simplă. Chiar m-a ascultat Zender, când am zis eu atunci că nu trebuie să fie mare, trebuie să fie cum orice mărime, nu contează, trebuie să fie numai ca lumea, să arate bine. Și asta chiar e o casă foarte frumoasă, îmi place acoperișul, îmi place tot. E o casă mică și compactă. Ia să vedem ce e înăuntru. Momentan nimica.
Dar oricum e foarte bine. Sunt curios dacă face și altceva, pentru că mai este destul timp. E o casă foarte faină, deja îmi place. Bun. Hai să trecem mai departe. Aici castelul văd că încă este în formare. Perfect, așa frumos face acoperiș aici. Aici la Oni văd că nu știu ce vrea să facă, cred că vrea să facă și etajul 2, am să presupun, ceea ce nu-i rău, arată, o să arate bine. Sunt curios dacă mai face ceva Zender, chiar sunt curios. Și aici e o casă foarte simplă, o casă foarte simplă și sunt surprins că... Ah, începe cu interiorul. Interiorul arată ok, să zicem. Interesantă combinația, eu nu cred că aș folosi-o, dar ok, este ok, dar sunt curios dacă și exteriorul vrea să-l mai modifice, pentru că mi se pare foarte simplă și nu prea se compară cu cealaltă case care au designul exterior. Ok, sunt curios cât de mare o să fie castelul acesta. În ultimul concurs au fost foarte multe certuri la modul toată lumea zicea că altcineva trebuia să câștige și altcineva nu știu cum, ceea ce era aiurea. Adică eu credeam că ăla e mai bun, eu credeam că celălalt e mai bun și toate prostiile de genul. Și am zis că în acest concurs vreau să aleg eu primii doi, ca să fiu sigur că se duc doi destul de buni în finală și voi o să-i alegeți pe finaliști. Ceea ce eu sper că o să vă placă chestia asta. Nu uitați să votați, am să zic asta de vreo 15 ore aici, dar e ok. Unii cred că o să vrea să facă un ceas, așa intuiesc eu, după acel mic cerc, să zicem. Așa, aici foarte, foarte, foarte mult bone meal, foarte mult bone meal, ce pot să zic. Și aici, ăsta, elementul a ieșit puțin din raza de, ia hai să zicem. Așa, i-am zis lui Element că a ieșit. Să vedem ce zice și el, să sperăm că îl depunctez, frate. Îl depunctez dacă nu intră acolo. Trebuie să fie încadrat, ce naiba. Hai că se poate, se poate. Nu îmi place, nu mi încape turnul în două blocuri. Da, nu știu ce să zic, dar încearcă să-ți încapă. Părerea mea. E cel mai bine așa, pentru că voi, presupun că și voi l-ați depunctat exact ca mine. Dar nu îl depunctam momentan, pentru că nu s-a terminat acest concurs. Uite, după cum vedeți, se conformează situației și îl construiește mai ca lumea. Perfect, ia să vedem ce mai departe. Oh my god! Zender, chiar îmi place cum gândești. Chiar îmi place că faci și exteriorul, arată mult mai bine. Eu zic că acest concurs... este un concurs mult mai bun decât primul. Să sperăm că o să ajungă la fel de popular ca primul, ba chiar mai popular. Și sper să... adică mie deja îmi place mult mai mult cum s-a organizat acest concurs, cum decurge acest concurs, este bine. Și ce am să zic aici frumos, colpir 96, gata, Mihnea. Care-i Mihnea? A, Mihnea, tu? Ai terminat. Ok. Bun, s-ar părea că Element a crezut că este 28-28, dar de fapt era 30-30. Am reglat această problemă. După cum știți, Zender zicea că termină, a zis că hai în spectator, dar după a început să facă din nou, pentru l-am lăsat eu, bineînțeles, pentru că mai are timp destul. Și am început să mai fac alte chestii aici, ceea ce nicio problemă, pentru că e timpul lui. Aici văd o chestie foarte interesantă, acum chiar am terminat. Ok, spectator mod. Așa. Aici văd o chestie foarte interesantă. Arată destul de... deci nu cred că o să fie un ceas, cum am zis eu, cred că o să fie altceva. Hai să vedem ce iese. Castelul văd că se mișcă destul de greu, o zis 40 de minute și o zis că e destul de mult, dar aparent mai are de lucrat la el. Casa de aici, nu știu dacă o mai adaugat ceva prin ea, habar n-am văzut nimic ca să mai adauge. Ah, cred că face aici sus. Ce poate să facă aici sus?
place că mă ascultați foarte mult și când zic ceva într-un video, văd că faceți la fel cum am zis și eu, adică să puneți un cal acolo, am zis eu în videoul ăla în care am construit. Și acum văd foarte, foarte multe flori aici, e puțin deranjat, dar e ok. Aici este un mic râu care nu-i completat, dar e ok și asta. Da, îmi place că mă ascultați. În schimb, îmi pare rău pentru casa nu-i puțin, nu prea este medievală, din păcate. Casa asta s-a terminat, s-a dus la mâncat, aparent, s-a dus să mănânce. Așa, au zis că mai au doar 10 minute, băieți, în caz de n-am zis. Aici, aparent, aproape se termină, așa zicea Diamond Boy. Zicea că aproape se termină. Nu înțeleg ce e asta, dar am să-l întreb, mai exact, că așa poate am să văd și eu și am să-mi dau seama. Castelul văd că... arată bine, dar mă așteptam să fie mult mai mult. Și da, într-adevăr, au avut niște probleme cu spațiul. Îmi pare rău pentru asta, n-am vrut să se întâmple asta, dar trebuia să încadreze, să aibă el timp. Așa, și tot ce vreau să zic este că nu aș vrea, pentru cei care au concurat aici și se uită la videoclip, nu aș vrea să se supere niciunul, nu am niciun motiv de a alege pe unul respectiv, unul dintre voi, gen, n-are niciun rost. Pur și simplu vă aleg pentru ce ați făcut, înțelegeți? Nu câștig nimic dacă îl aleg pe el sau pe el sau pe el sau pe el. Deci asta este, pe cine aleg eu, aia e. Și câștigătorii vor fi aleși de audiența mea. Bun, deci nu vreau să vă supărați, asta vreau să zic, nu vreau supărare, atâta. Vreau să fie totul frumos, e fair play, totul e drăguț și alea. Chiar am să-l întreb pe Diamond Boy ce e chestia asta, că habar n-am ce-i. E un fel de turn cu niște super powers, cred. I don't know, man. Aici văd că se mai întâmplă niște chestii. Să vedem cât timp mai au băieții mei. Și s-a dus și timpul și asta este. Gata cu casa. Și acum... hai să punem notele, bineînțeles. Element nu a reușit să termine, dar știu ce voia să facă. Oni primul, da? Ce vrea să reprezinte? Așa, chiar sunt curios ce vrea să reprezinte Oni. Hai să vedem ce zice. Și punem notă imediat. Turnul unui vrăjitor. Turnul unui vrăjitor medieval nu-i rău, așa ca idee, îmi place. Da, și pe vremuri erau turnuri pentru vrăjitori, erau vrăjitori înainte, nu? Așa ca idee e ok, nu-i rău, o să iau cel mai mic punctaj. Arată tare, bun. Așa, ia să vedem noi ce este pe aici. Pur și simplu e un turn cu vrăj, după cum am zis eu ceva pe acolo, că ceva super puteri, sigur are. Era mai ok să lași până la fix. Să punem nota. Ce notă să-i pun eu? Eu zic să-i pun o notă... arată bine, acoperișul e ok. Hai să punem un 8, zic eu. După cum am zis, părerea mea, asta mi-a plăcut și în funcție și de ce alte construcții eu pun nota, ca să știți și voi. Să nu vă întrebați de ce. Bun. Arată destul de bine. Bun, hai să trecem la Zender. Zender era, nu? Hai să trecem la Zender. Și eu zic că această casă arată foarte bine, deoarece îmi place foarte mult că este mică, compactă, are destule chestii, are detalii mici, flori, gravel, intrăm înăuntru aici, are... Băi, stați puțin. Nu știu de ce, dar am crezut pentru o secundă că n-am texter pack-ul original. Are chestii compacte aici, bun, totul e perfect, îmi place, mie îmi place stilul ăsta de casă, știți asta din construcțiile mele pe care le-am mai făcut. Aici frumos, afară o mică grădină cu un cactus în mijloc, gen o masă să stea prieteni, arată foarte bine. Aici o mică piscină, nu o piscină, e un mic
râu. Așa, îmi place foarte mult casa. Eu îți dau un nou, fratele meu, pentru că chiar îmi place. Chiar mi-a plăcut casa asta și respect. Bun. Casa aceasta a lui Diamond Boy. Eu de acolo am învățat. Ce zic băieții pe aici? Am văzut-o pe original pe care le găsești și dacă scrieți pe Google. Eu de acolo am învățat. Ok, lăsăm asta la o parte. Nu mă interesează. Mă interesează ce ați construit. Diamond Boy. Ia să vedem noi. Mi-a place că m-ai ascultat și ai pus gen un mic detaliu. Nu prea e medieval la tine, Diamond Boy. Într-adevăr, nu-i prea medieval. Este foarte întuneric aici. Stilul... Stilul este simplu, ca pe vremuri, ca atunci când... Aici nu înțeleg ce cu acest fier. Da, nu prea ai respectat tema, îmi pare rău. Adică singura chestie tematică e așa, gen... că e calul ăsta și niște hei lângă, dar asta nu prea reprezintă medieval. Îmi pare foarte rău. Îmi pare rău. Deci chiar îmi pare rău. Asta este. Nota 6. Cu 6 mă mulțumesc. Cu 6 te mulțumești, atunci 6 Element, fratele meu. Element, îmi pare rău. Îmi pare rău că n-ai terminat tot. Bă, nu finezi. Element, hai să vedem ce a făcut Element. Element a vrut să facă un mic castel. Aici, în mijloc, poate voia să mai adauge ceva, presupun și eu. Și... ideea este foarte bună, este încadrat în stilul medieval, eu nu pot să contrazic aici cu nimica, numai că nu a avut timp și tocmai el care zicea că o vrut să facă un fort. Într-adevăr, o vrut să facă un fort, mi-am dat seama. El zicea că 40 de minute e destul de mult, după acum îmi zicea că e destul de puțin. Da, mă rog, asta este. Dacă ți-a dat 6, probabil atâta meriți. Ok. Și aici scriem nota lui să fie, deci lui Oni am dat 7, 9, 6 și aici am să dau un 7 pentru că o respecta totuși tematica. Asta e părerea mea și așa că am să scriu 7, 10, să vezi că 10. Nu, în niciun caz. Acum să scriem aici fără supărare, băieți. Acum... îl vreau pe Oni și pe Zender pentru final. Așa, nu e problemă, șefule, asta voiam să aud, să fiți fair play și toată aia. Diamond Boy face contestație. Îmi pare rău, n-ai pentru ce să faci contestație, asta este. Și acum finala. Și am dat start și la finală, dragii mei. Acum să vedem ce o să iasă. Am lăsat aceste două construcții ca să știți cum arătau înainte și ce o să fac acum pentru următorul. Îmi pare rău pentru ceilalți, așa am decis eu. Aparent cineva s-a supărat, dar să sperăm că o să-și revină și chestii de genul. Oni a ieșit puțin, nu înțeleg de ce. A ieșit, să sperăm că intră înapoi, nu? Am câștigat, nu, n-ai câștigat. Da, să vedem ce construiesc băieții mei aici. Hai să schimbăm numele ca să nu... aici e Zender, acolo este Oni. Oni, te punem de nou aici. Hai să scriem Oni. Așa. Și aici scriem din nou Zender. Pac. Eu zic că am ales destul de corect, sper. Deci o să apară la sfârșitul episodului sau chiar puțin mai devreme, poate pot să pun și mai des, lupta dintre Zender și Oni și să ziceți cine a câștigat acest concurs. Deci voi trebuie să judecați aceste două construcții, construcția aceasta și construcția aceasta, da? Deci astea lăsați-le, eu le-am judecat, asta este ce a ieșit, a ieșit. Acum să vedem ce o să iasă în aceste două construcții, vă rog frumos să votați cum vreți voi. M-am decis să las sondajul până pe data de 12, eu zic că e o dată foarte bună, până pe data de 12 și pe 12 aflăm cine este câștigătorul concursului. Vreau să văd acolo că sunteți activi și să dați frumos, pac, pac, votați, votați, votați.
Și da, asta vreau să vă văd. Momentan băieții au tot o oră. Înainte au avut 40 de minute, acum au o oră, adică plus 20 de minute, ceea ce este ok. Aparent nu i-am mai întrebat, dar am să-i întreb acum imediat dacă vor să mai mărim puțin locul ăsta, pentru că am uitat să-i întreb. Deci revin. Aparent Zender s-a gândit să facă o casă puțin mai mare față de prima lui casă. Hai să scriem aici să nu mai bage atâta ploaie. Așa frumos. Deci s-a gândit să facă o casă puțin mai mare, ceea ce apreciez pentru că, na, piesa de rezistență trebuie să fie în finală, dacă e să ajungi în finală. Și el a ajuns, bineînțeles. Îmi place că presupun că o să fie o casă destul de interesantă. Iar Oni, după cum văd, el e pe principiul go home. No. Am greșit. El e pe principiul go big or go home. Ceea ce e un principiu destul de bun, după cum vedeți, el tot timpul este big. Interesant turnul ăsta de aici. Asta e un fel de baghetă, din câte mi-am dat eu seama. Și aici probabil o să facă tot așa ceva de genul. Nu vrea să schimbe tematica. Înțeleg, eu zic că a fost destul mai medievală chestia asta decât ce-a construit aici Diamond Boy. Așa că de asta, deci nu vreau justificări de alea cu de ce nu l-ai ales pe Diamond Boy sau de ce nu l-ai ales pe Element. Element nu s-a supărat, o înțeles pentru că nu a avut destul timp să termine și de asta. Ok. Da, mai revin cu update-uri să vedem ce mai fac băieții noștri pe aici. Cam jumătate de oră, n-am mai intrat de mult să văd ce fac băieții mei pe aici. Și ia să vedem ce e aici. Oh my god. Chiar arată foarte bine pe aici, e foarte frumos. Este compact. Oh my god, deci îi place stilul ăsta de să fie tot așa compact și mie îmi place, să nu, don't get me wrong, man. Dar chiar îmi place. Arată bine aici, acolo niște provizii. Aici un adevărat balconel, balconaș frumos. Are aici tot ce-i trebuie. Ce mai vrei? Ia, aici ce-i? Armura foarte tare, o debara. Interesant. Și hai să vedem cum arată pe afară. Oricum mai are timp, cam jumătate de oră, deci e ok. Face lacul ăla care îmi place mie foarte bine. Așa, și chiar arată bine. Îmi plac detaliile astea, sunt foarte interesante. Aici au pus lână și trapdoor, foarte interesant. Cum de au ales geamul roșii, nu înțeleg, dar e ok. Am văzut că pe undeva punea și geamuri. Uitați, vedeți, au pus geam simplu, ceea ce e ciudat. Mă rog. Și aici la domnul Oni, aparent două turnuri care sunt simetrice, într-adevăr. Mă gândeam acum că nu simetrice, dar sunt simetrice. Aoleu, ce m-a speriat, domnul dragon. Așa. Și înăuntru încă nu au început să facă designul interior, dar pe afară cred că aproape au terminat. În schimb, sunt câteva chestii care cred că le-au omis. Aici trebuia să facă, să pună corect. Mă rog, și aici la fel, aparent. Câteva chestii. Poate așa îi stilul, habar n-am.
Dar, sincer, să vă zic, acoperișul, na, hai să zicem că este medieval. Restul, nu știu ce să zic. Adică, da, într-adevăr, chestia asta cu turnurile magice e puțin SF, nu pot să zic că nu-i bine, dar e ok. Așa, și aici, într-adevăr, este stilul medieval, așa aș construi și eu. Chiar îmi place, dar nu vreau să vă influențez pe voi. Voi alegeți ce doriți voi. Am să votez și eu, dar n-am să vă zic ce votez. Am să votez, bineînțeles, ca să văd cine, ca să văd sondajul, că dacă nu votez, nu văd sondajul. Bun, hai, revenim mai încolo. Aproape au terminat casele. Zender vă că a terminat casa lui. Aparent se plimbă pe aici și tot vorbește. Nu e nicio problemă. El termină de obicei rapid. O terminat și acolo foarte rapid. Foarte faină casa. Îmi place foarte mult. Stilul este chiar medieval. Îmi place. Chiar arată bine. Intrăm înăuntru. Detaliile pe afară sunt foarte bune. Intrăm înăuntru. V-am arătat interiorul și în secvențele anterioare. Am văzut că au pus și copaci foarte frumos, au pus niște bushes frumos pe aici să adauge detalii, au pus iarbă pe jos, râul lui, râu, doamne, groapa lui cu apă acolo și aici îl avem pe Oni care construiește ceva foarte super natural aici, ce pot să zic, este așa puțin mai SF. Apreciez și stilul ăsta, dar mai durează. Aici, unii când termin și eu am zis că mai durează. Că nu, da, mă rog, nu contează asta. Continuăm aici. Îmi place și stilul ăsta puțin mai SF. Chiar aș vrea să pot să construiesc și eu așa, pentru că eu nu prea construiesc SF, adică nici n-am încercat. Eu de obicei cu medieval și toate alea, cât mai realist eu încerc. Asta încerc eu. Oameni buni, cam ăsta a fost concursul, un concurs ciudat 2, bineînțeles. Aceștia sunt cei doi finaliști, vă rog frumos să-i votați. Să votați care e preferatul vostru. El este Zender, cel din partea cu roz, care a construit casa aceasta, și celălalt este Oni, care a construit în pătratul albastru casa asta. Ok. Voi o să votați și până pe data de 12 aveți timp să votați. După am să aleg eu câștigătorul. Atunci o să fie data limită în care o să vedem care e câștigătorul. Că dacă las așa la infinit, nu are sens. Bun. Încă o dată mulțumesc lui YouStrength, care m-a ajutat foarte mult pentru că a ținut serverul și îmi pare rău pentru ceilalți care n-au participat. Poate o să facem un concurs mai altă dată, mai încolo. Și da, nu uitați să votați, să dați like, share, să dați la oricine acest videoclip ca să putem să fie popular acest videoclip, să vadă lumea ce am făcut noi aici. Un concurs adevărat, un concurs ciudat, un concurs minunat, toate alea. Mulțumesc că m-ați urmărit. La revedere!